Ce te fălești într-o răutate puternice? Fără de lege toată ziua, nedreptate a vorbit limba ta, ca un brici ascuțit a făcut vicleșug. Iubita e răutatea mai mult decât bunătatea, nedreptatea mai mult decât a grăi dreptatea. Iubita e toate cuvintele pierzării, limbă vicleană. Pentru aceasta Dumnezeu te va doborâ până în sfârșit, te va smulge și te va muta din locașul tău și rădăcina ta din pământul celor vii. Vedea vor drepții și se vor teme de el, vor râde și vor zice: iată omul care nu și-a pus pe Dumnezeu ajutorul lui, ci a nădăjduit în mulțimea bogăției sale și s-a întărit într-o deșertăciunea sa. Dar eu, ca un măslin roditor în casa lui Dumnezeu, am nădăjduit în mila lui Dumnezeu, în veac și în veacul veacului. Slăvite voi în veac că ai făcut aceasta și voi aștepta numele tău, că bun este înaintea cuvioșilor tăi. Zisa cel nebun întru inima sa, nu este Dumnezeu. Stricatul sau și urâți s-au făcut întru fără de legi. Nu este cel ce face bine. Domnul din cer a privit peste fiii oamenilor, să vadă de este cel ce înțelege sau cel ce caută pe Dumnezeu. Toți s-au abătut, împreună netrebnici s-au făcut. Nu este cel ce face bine, nu este până la unul. Oare nu vor cunoaște toți cei ce lucrează fără de legea? Cei ce mănâncă pe poporul meu cum mănâncă pâinea? Pe Domnul nu l-au chemat. Acolo s-au temut de frică, unde nu era frică, că Dumnezeu a risipit oasele celor ce plac oamenilor, rușinatul sau că Dumnezeu i-a urgisit pe ei. Cine va da din Sion mântuirea lui Israel? Când va întoarce Domnul pe cei robiți ai poporului său, bucura se va Iacob și se va veseli Israel. Dumnezeule, într-un numele Tău mântuiește-mă și într-o puterea Ta mă judecă. Dumnezeule, auzi rugăciunea mea, ia aminte cuvintele gurii mele, că străinii s-au ridicat împotriva mea și cei tari au călcat sufletul meu și n-au pus pe Dumnezeu înaintea lor. Dar iată, Dumnezeu ajută mie și Domnul este sprijinul sufletului meu. Întoarce-vă cele rele vrășmașilor mei, cu adevărul tău îi vei pierde pe ei. De bunăvoie voi jertfi ție, lăuda voi numele tău, Doamne, că este bun, că din tot necazul m-ai izbăvit și pe vrășmașii mei a privit ochiul meu. Auzi, Dumnezeule, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea. Ia aminte spre mine și mă ascultă. Mâhnit-o m-am într-o neliniștea mea și m-am tulburat de glasul vrășmașului și de necazul păcătosului, că a abătut asupra mea fără de lege și într-o mânie m-a vrășmășit. Inima mea s-a tulburat întru mine și frica morții a căzut peste mine. Teamă și cutremur au venit asupra mea și m-a acoperit întunericul. Și am zis: cine-mi va da mie aripi ca de porumbel ca să zbor și să mă odihnesc? Iată, m-aș îndepărta fugind și m-aș sălășlui în pustiu. Așteptat am pe Dumnezeu, cel ce mă mântuiește de puținătatea sufletului și de vifor. Nimicește-i, Doamne, și împarte limbile lor, că am văzut fără de lege și dezbinare în cetate. Ziua și noaptea o va înconjura pe ea peste zidurile ei, fără de lege și osteneală în mijlocul ei și nedreptate, că n-a lipsit din ulițele ei camătă și vicleșug, că de m-ar fi ocărât vrăjmașul, aș fi răbdat. Și dacă cel ce mă urăște s-ar fi fălit împotriva mea, m-aș fi ascuns de el. Iar tu, omule, asemenea mie, căpetenia mea și cunoscutul meu, care împreună cu mine te-ai îndulcit de mâncări în casa lui Dumnezeu, am umblat în același gând: să vină moartea peste ei și să se coboare în iad de vii,
căci vicleșug este în locașurile lor, în mijlocul lor. Iar eu către Dumnezeu am strigat și Domnul m-a auzit pe mine. Seara și dimineața și la amiezi, spune voi, voi vesti și va auzi glasul meu. Izbăviva va cu pace sufletul meu de cei ce se apropie de mine, că mulți erau împotriva mea. Auzi-va Dumnezeu și va smeri pe ei, cel ce este mai înainte de veci, că nu este în ei îndreptare și nu s-au temut de Dumnezeu. Întinsă-au mâinile împotriva aliaților lor. Întinat-au legământul lui. Risipiți au fost de mânia feței lui și s-au apropiat inimile lor. Muiatul sau cuvintele lor mai mult decât un de lemnul, dar ele sunt săgeți. Aruncă spre Domnul grija ta și El te va hrăni. Nu va da în veac clătinare dreptului, iar tu, Dumnezeule, îi vei coborâ pe ei în groapa stricăciunii. Bărbații vărsători de sânge și vicleni nu vor ajunge la jumătatea zilelor lor, iar eu voi nădăjdui spre tine, Doamne. Mântuiește-mă, Doamne, că m-a necăjit omul, toată ziua războindu-se m-a necăjit. Călcat-o m-au vrășmașii mei toată ziua, că mulți sunt cei ce se luptă cu mine din înălțime. Ziua când mă voi teme, voi nădăjdui în tine. În Dumnezeu voi lăuda toate cuvintele mele toată ziua. În Dumnezeu am nădăjduit, nu mă voi teme. Ce-mi va face mie omul? Toată ziua cuvintele mele au urât. Împotriva mea, toate gândurile lor sunt spre rău. Locui vor lângă mine și se vor ascunde. Ei vor păzi călcâiul meu, ca și cum ar căuta sufletul meu. Pentru nimic nu-i vei mântui pe ei. În mânie, popoare vei sfărâma, Dumnezeule. Viața mea, am spus-o ție. Pune lacrimile mele înaintea ta, după făgăduința ta. Întoarce se vor vrășmașii mei înapoi. În orice zi te voi chema. Iată, am cunoscut că Dumnezeul meu ești tu. În Dumnezeu voi lăuda graiul. În Dumnezeu voi lăuda cuvântul. În Dumnezeu am nădăjduit. Nu mă voi teme. Ce-mi va face mie omul? În mine sunt, Dumnezeule, făgăduințele pe care le voi aduce laudei tale, că ai izbăvit sufletul meu de la moarte, picioarele mele de alunecare, ca bine să plac înaintea lui Dumnezeu în lumina celor vii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă, că spre tine a nădăjduit sufletul meu. Și în umbra aripilor tale voi nădăjdui până ce va trece fără de legea. Striga voi către Dumnezeul cel prea înalt, Dumnezeul care mi-a făcut bine, trimisa din cer și m-a mântuit, data spre ocară pe cei ce mă necăjesc pe mine. Trimisa Dumnezeu mila sa și adevărul său și a izbăvit sufletul meu din mijlocul puilor de lei. Adormit am tulburat. Fiii oamenilor, dinților sunt arme și săgeți și limba lor sabia ascuțită. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. Curse au gătit sub picioarele mele și au umpilat sufletul meu. Săpat-au înaintea mea groapă și au căzut în ea. Gata este inima mea, Dumnezeule, gata este inima mea. Cânta voi și voi lăuda slava ta. Deșteaptă-te, mărirea mea, deșteaptă-te, psaltire și alăută. Deștepta-mă voi dimineața, lăuda-te voi între popoare, Doamne, cânta voi ție între neamuri, că s-a mărit până la cer mila ta și până la nori adevărul tău. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta. Degrăiți într-adevăr dreptate, drept judecați, fii ai oamenilor, pentru că în inimă fără de lege lucrați pe pământ. Nedreptate mâinile voastre împlătesc. Înstrăinatul sau păcătoșii de la naștere, rătăcit au din pântece, grăit au minciuni, mânia lor după asemănarea șarpelui. Ca a unei vipere surde, care își astupă urechile ei, care nu va auzi glasul descântătoarelor,
al vrăjitorului care vrăjește cu iscusință. Dumnezeu va zdrobi dinților în gura lor. Măselele leilor le-a sfărâmat Domnul. De nimic se vor face, ca apa care trece. Întinde-va arcul său până ce vor slăbi. Ca ceara ce se topește vor fi nimiciți. A căzut foc peste ei și n-au văzut soarele. Înainte ca spinii voștri să se aprindă, ca niște vii într-o mânie, îi va înghiți pe ei. Veseli se va dreptul când va vedea răzbunarea împotriva necredincioșilor. Mâinile lui le va spăla în sângele păcătosului. Și va zice omul, da, este răsplată pentru cel drept. Da, este Dumnezeu care îi judecă pe ei în viață. Scoate-mă de la vrășmașii mei, Dumnezeule, și de cei ce se scoală împotriva mea, izbăvește-mă. Izbăvește-mă de cei ce lucrează fără de legea, și de bărbații vărsărilor de sânge mă izbăvește. Că iată, au vânat sufletul meu, stătuta împotriva mea cei tari. Nici fără de legea și nici păcatul meu nu sunt pricină, Doamne. Fără de nelegiuirea am alergat și m-am îndreptat spre Tine. Scoală-te într-o întâmpinarea mea și vezi. Și Tu, Doamne, Dumnezeul puterilor, Dumnezeului Israel, ia aminte să cercetezi toate neamurile, să nu te milostivești de toți cei ce lucrează fără de legea. Întoarce se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Iată, vor striga cu gura lor și sabie în buzele lor, că cine i-a auzit? Și Tu, Doamne, vei râde de ei, vei face de nimic toate neamurile. Puterea mea în Tine o voi păzi, că Tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești. Dumnezeul meu, mila Ta mă va întâmpina. Dumnezeu îmi va arăta înfrângerea dușmanilor mei. Să nu-i omor pe ei, ca nu cumva să uite legea Ta. Risipește-i pe ei cu puterea Ta și doboară-i pe ei apărătorul meu, Doamne. Păcatul gurilor, cuvântul buzelor lor, să se prindă într-o mândria lor și de blestemul și minciuna lor se va duce vestea. Nimicește-i într-o mânia Ta, nimicește-i, ca să nu mai fie, și vor cunoaște că Dumnezeu stăpânește pe Iacob și marginile pământului. Întoarce se vor spre seară și vor flămânzi ca un câine și vor înconjura cetatea. Ei se vor risipi să mănânce, iar de nu se vor sătura, vor murmura. Iar eu voi lăuda puterea Ta și mă voi bucura dimineața de mila Ta, că Te-ai făcut sprijinitorul meu și scăparea mea în ziua necazului meu. Ajutorul meu ești, Ție-ți voi cânta, că Tu, Dumnezeule, sprijinitorul meu ești, Dumnezeul meu, mila mea. Dumnezeule, lepădat-o ne-ai pe noi și ne-ai doborât. Mânia Tu te-ai și te-ai milostivit spre noi. Cutremurat ai pământul și l-ai tulburat pe el. Vindecă sfârmăturile lui că s-a cutremurat. Arătat ai poporului tău asprime. Adăpat-o ne-ai pe noi cu vinul umilinței. Dat ai celor ce se tem de tine semn ca să fugă de la fața arcului, ca să se izbăvească cei iubiți ai tăi. Mântuiește-mă cu dreapta Ta și mă auzi. Dumnezeu a grăit în locul cel sfânt al Său. Bucura-mă voi și voi împărți Sichemul și Valea Sucot o voi măsura. Al meu este Galaadul și al meu este Manase și Efraim, tăria capului meu. Iuda, împăratul meu. Moab, vasul nădejdii mele. Spre Idumea voi întinde încălțămintea mea. Mie, cei de alt neam, mi s-au supus. Cine mă va duce la cetatea întărită? Cine mă va povățui până la Idumea? Oare nu Tu, Dumnezeule, Cel ce ne-ai lepădat pe noi? Oare nu vei ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne ajutor nouă ca să ne scoți din necaz, că deșartă este izbăvirea de la om. Cu Dumnezeu vom birui și El va nimici pe cei ce ne necăjesc pe noi. Auzi, Dumnezeule, cererea mea, ia aminte la rugăciunea mea, de la marginile pământului către Tine am strigat. Când s-a mâhnit inima mea, pe piatră m-ai înălțat, povățuit-o mai că ai fost nădejdea mea,
turn de tărie în fața vrășmașului. Locui voi în locașul tău în veci. Acoperi-mă voi cu acoperământul aripilor tale. Că tu, Dumnezeule, ai auzit rugăciunile mele. Dat-ai moștenire celor ce se tem de numele tău. Zile la zilele împăratului adaugă. Anii lui din neam în neam. Rămâne va în veac înaintea lui Dumnezeu. Mila și adevărul va păzi. Așa voi cânta numelui tău în veacul veacului, ca să împlinesc făgăduințele mele zi de zi.